Vreau să vorbesc de un alt eveniment, nu ating visele, acum așa poate mai haios puțin, să zic așa. Episodul este 12. Deci, toate aceste întâmplări care le aduc din misiune pentru a crește credința noastră și a dovedi tuturor faptul că Dumnezeu vorbește. Dumnezeu lucrează, Dumnezeu vindecă și eliberează și astăzi, exact ca în urmă cu 2000 de ani. De fapt, cu mai mult, că Dumnezeu a lucrat întotdeauna și a făcut miracole. Vreau să vorbesc m-am spus că va fi așa puțin mai haios episodul acesta. Am fost chemați la o seară de rugăciune, eram cu Daniel Brijuc, care acum e păstor pe la Orșova, și cu fratele Vali, în Bruxelles. Cel care organiza seara aceea de rugăciune a adunat mai multe biserici și era o sală de sport închiriată, mai mulți în biserica respectivă, că erau peste 600 de oameni. La un moment dat, în timpul rugăciunii, omul ăsta a început să strige foarte tare. De acolo, de la Amvon, Doamne, Dumnezeule, vorbește-mi și mie. Colegul meu, fratele Valiu, l-a auzit și s-a ispitit foarte tare și zice, ia auzi la asta. Ca și cum ar cere el ca să-i vorbească Dumnezeu și să-l audă toată biserica. Ce îi vorbește Dumnezeu? Și zice, Vali, zice, să știi că nu cer cuvânt de la Domnul pentru asta. Zic, nu, da, dacă Domnul vrea să-i vorbească. Zic, lasă-te că l-a auzit de Domnul, că vom vedea ce vrea Dumnezeu să facă în seara asta. La un moment dat, când colegul meu, fratele Vali, era prin sală, lucrând cu darul de tălmăcire, cum lucram în vremea aceea și lucrez și astăzi, el se întoarce din sală fiind, spre Amvon. Chiar către păstorul ăsta, unde ta mâna. Și a ieșit o lucrare cu tălmăcire în felul acesta. Nu te-a auzit urechea mea când astăzi din gura ta a ieșit balegă de om? Balegă de om, așa a fost cuvântul. Smerește-te și pocăiește-te, că dacă nu mă voi judeca aspru cu tine. Și au mai fost alte cuvinte acolo mai grele, de fapt care dovedeau că el nu avea nicio treabă cu lucrarea asta. Cum am spus și în episodul trecut, oameni puși de oameni, nu de Dumnezeu. Și s-a făcut o liniște în biserică. Pe Isaia o profeție la un păstor atât de dură. Este un inconvenient și urât. Acum, ăsta, Daniel lângă mine, zice, bai, frate, păi, lucrarea a fost la păstor, la cel care a organizat seara. În începutul, nu prea convenabil, nu? Dar ce s-a întâmplat în momentul ăla? Și m-am gândit mereu la episodul acela. Cred că l-a fi luat Dumnezeu de ceafă pe ăsta și a zis, ia-te și mărturisește-te în fața la toți ce ai făcut astăzi. Și ăla în față la toți frații zice, așa e. Vei să faci lucrarea Domnului și vei să o faci bine și am vrut să chem cântăreți de la Frankfurt, de la Lille și ăia m-au refuzat din Frankfurt și ăia din Lille m-au refuzat, pe vreo doi am înjurat și pe unul l-am și blestemat. S-a auzit așa în sală. Dar a fost un șoc asta, mărturisirea lui de acolo de la Amvon. Ăla s-a mărturisit de fața la toți că de fapt el făcuse chestia asta. Vă dați seama că eu eram uimit într-un fel vesel și bucuros că Dumnezeu l-a făcut să se mărturisească. Eu vreau doar să aduc un singur lucru înaintea dumneavoastră. Dumnezeu descoperă. Dumnezeu vorbește și El știe ce este inima ta. Așa că haideți să nu ne mai ascundem dacă facem lucru murdare, să ne pocăim, să ne zmerim și să ne fie frică de Dumnezeu. Un al doilea episod pe linia asta, care v-am spus așa mă aduce câte un zâmbet, m-am întâlnit cu un diacon tot în Belgia. Ăsta a venit la mine și îmi zice, auzi, eram cu fratele Bârc, Octavian atunci, și cu fratele Vali. Zice ăsta, auzi, frate Puiu, am un cadou pentru tine, vreau să-ți dau un costum în numele Domnului. Eu bucuros.
Un costum? Da, nou, ceva foarte... Și de adevăr, când mi-a dat umerașul, l-a luat așa pe deget, nici nu simțeai așa ceva. Am zis, bă, nu e o cămașă aici. Nu, un costum subțirel, frumos, ci e ceva marcă grea, frate. După ce mi-l dă și zic mulțumesc frumos, îi dau la fratele Bârc, se duce cu el la mașină, zice el, auzi, nu, eu aș vrea să mă și mărturisesc, zice diaconul. Încă o dată vorbeam în episodul de și de astăzi de oameni puși de oameni. Eu zic, ok, vrei să mărturisești? Hai să discutăm. Când am ajuns la partea cu furatul, zice el, n-am mai furat din ianuarie. Zic, noi suntem pe 3 februarie. Care ianuarie? Zice el, asta de trecut, normal. Zic, n-ai mai furat chiar de mult. Zic, auzi, eu am o întrebare pentru tine. Nu te supăra. Cine te ordina pe tine diacon? Și zice el, Maradona. Eu știam că nenia aceea sunt nume ciudate de tot felul, date de părinților. Mă pufni și râsul și luându-l așa puțin peste picior, îl întreb, Maradona de la Argentina, fotbalistul? Dar el foarte serios, frate, nu batjocorii. Zice el, nu știi pe fratele Maradona? Zic, ba, dar știu. Știu pe fratele Maradona. Păi zice, fratele Maradona la noi, în neamul nostru, este unul din cei mai puternici proroci. Un vas de lucru, putere, de liberare. Are 9 daruri. Toți știu. Fratele Maradona are 9 daruri. Zic, băi, eu un dar îți spun 100% că nu are. Și îl întreabă, care? Darul înțelepciunii când te ordina pe tine diacon. Bă, zic, băi, deșteptule, tu nu-ți dai seama ce faci, ce spui? Păi cum să te ordineze? Păi zic că eu vorbit Dumnezeu. Zic, clar de eu vorbit Dumnezeu. Că bântuie și în bisericile noastre tot felul de profeți care n-au nicio treabă cu lucrarea Dumnezeu și descoperă. Dumnezeu nu știa că tu ești un hoț? Dinainte? Păi cum să te ordineze pe tine diacon? Mai îmi spunea el o chestie că, frate Puiu, face Dumnezeu niște lucruri extraordinare, că atunci când e cina, că eu l-am întrebat, dacă tu ești diacon, cum dai tu mie cina, mă, și tu furi? Păi zice, știi cum face Dumnezeu? Atunci când e cina, trimite Dumnezeu câte un om, ca dumneata sau ca altul, și mă mărturisesc și mă curățesc. Să o credem noi, frați și surori, că Dumnezeu e o mașină de spălat. Că ne curăță și noi putem face orice. Nu. Cine e sfânt să se sfințească. Aveți mare grijă, chiar dacă putem lua de aici un zâmbet, să spun așa. Avem de luat și o învățătură. Fiți sfinți, păstrați-vă curați și nu vă jucați cu lucrul acesta. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Dumnezeu să binecuvânteze România, toate bisericile noastre, să intre sub binecuvântarea Domnului, să păzească Domnul țara noastră, România, și să auzim vești bune. Ne întâlnim în episodul următor. Fiți binecuvântați!